Te-ai întrebat vreodată de ce un camionagiu evită să oprească motorul chiar și atunci când este complet oprit? Ce știe el ce majoritatea oamenilor nu știe? Scena este cotidiană. O stație de alimentare pe traseu, zgomotul profund al unui motor la ralanți și un camion oprit care continuă să respire, chiar dacă pare că nu face nimic. Din exterior, ar putea părea o risipă de combustibil, un obicei vechi sau o simplă neglijență. Dar pentru cine trăiește deasupra unui camion, niciuna dintre acestea nu este adevărată. Ceea ce foarte puțini înțeleg este că un camion nu funcționează ca o mașină și nu poate fi tratat ca atare. Motorul său, turbina, sistemele de emisii, presiunea aerului și chiar temperatura internă a cabinei depind de ceva atât de simplu și atât de critic, precum lăsarea lui pornit la anumite opriri. Ceea ce pentru un amator poate părea o decizie evidentă, oprirea și stingerea, pentru un profesionist este o chestiune mecanică, operațională și de siguranță, pentru că oprirea unui camion nu înseamnă a opri o mașină, presupune întreruperea unor procese aflate în funcțiune, tăierea temperaturilor, presiunilor, lubrifierii și ciclurilor interne, care nu pot fi întrerupte brusc fără consecințe. Și de aceea, în multe situații, opțiunea corectă nu constă în rotirea cheii, constă în a lăsa camionul să rămână viu câteva minute în plus. Dar înainte de a intra în toate motivele posibile, există o piesă a camionului care se poate deteriora rapid dacă motorul se oprește în momentul nepotrivit. Este prima care suferă când un camionagiu taie motorul fără să se gândească de două ori. Despre ce componentă este vorba? În această decizie, turbina este prima care rămâne expusă. Nu este un simplu adaos pentru a câștiga putere, așa cum cred mulți, ci una dintre cele mai delicate și solicitate piese din întregul vehicul. Se rotește la viteze extreme, lucrează la temperaturi apropiate de roșu aprins și depinde complet de un flux constant de lubrifiere pentru a rămâne în viață. Dacă motorul se oprește brusc, acel flux se întrerupe și consecințele nu întârzie să apară. Pentru a înțelege, trebuie să vizualizăm ce se întâmplă în interiorul motorului atunci când camionul vine după o secțiune solicitantă, o depășire, o urcare prelungită sau chiar o coborâre abruptă, unde motorul a lucrat intens. Turbina se rotește cu zeci sau sute de mii de rotații pe minut, iar componentele sale interne pot depăși cu ușurință 600 de grade. Singurul element care împiedică axul metalic să se topească, să se deformeze sau să se zgârie este uleiul, care circulă sub presiune și creează un strat protector. Cât timp motorul este pornit, acest sistem funcționează perfect. Dar când se oprește, pompa de ulei se oprește imediat, în timp ce turbina continuă să se rotească din inerție, fără lubrifiere, o situație care, repetată de sute de ori, duce la uzură accelerată. În plus, în interiorul turbinei rămâne ulei foarte fierbinte, aproape nemișcat. Dacă motorul se oprește imediat după o solicitare puternică, acel ulei poate să se gătească literalmente, carbonizându-se și formând depuneri dure, care, în timp, blochează conductele interne. Este una dintre cele mai comune cauze ale defecțiunilor premature, iar camionagii cu experiență știu bine. Turbina nu se oprește fierbinte, se răcește, se respectă, îi se permite să respire. Din toate aceste motive, ralanțul nu este un capriciu, ci un procedeu tehnic. Menținerea motorului pornit câteva minute după o urcare intensă sau un traseu solicitant permite uleiului să continue să circule, favorizează o scădere graduală a temperaturii și ajută componentele mecanice să-și recupereze echilibrul termic. Este o rutină atât de înrădăcinată printre profesioniști, încât mulți o realizează fără să se gândească, la fel cum un pilot lasă motoarele avionului să se stabilizeze înainte de a le opri. Mecanica grea funcționează cu propriile ritualuri, iar acesta este unul dintre cele mai importante. Este bine să clarificăm de asemenea, pentru că nu toate vehiculele reacționează la fel. La mașini, deși același principiu se aplică, riscul este mult mai mic. Turbinele sunt mai mici, lucrează la temperaturi mai reduse și suportă sarcini mai puțin solicitante. Dar la un camion de mare tonaj, oprirea motorului fierbinte nu este un obicei inofensiv. Este o formă silențioasă de a scurta viața turbinei și de a compromite performanța motorului pe termen lung. Și totuși, aceasta nu este singurul motiv pentru care un camionagiu evită să oprească motorul la anumite opriri. Camioanele moderne, pe lângă transportul la tone de marfă, gestionează procese interne pe care mulți nu le cunosc, printre care și curățarea automată a propriilor gaze. Dacă motorul se oprește în momentul nepotrivit, problema nu mai este limitată la mecanica tradițională, poate afecta și cicluri aflate în plină funcționare.
Ce se poate întâmpla atunci când motorul se oprește exact în momentul în care camionul își gestionează emisiile? În acel moment, unul dintre cele mai delicate procese ale mecanicii moderne este întrerupt, pentru că camioanele actuale nu transportă doar marfă. Ele reglează continuu calitatea gazelor pe care le expulzează, iar această gestionare depinde de faptul că motorul rămâne pornit în timp ce anumite cicluri sunt active. Unul dintre cele mai critice este funcționarea filtrului de particule, DPF, un component ceramic situat în linia de evacuare care reține funinginea generată de combustia diesel. Acest material nu dispare de la sine. Se acumulează până când sistemul inițiază un proces de regenerare, ridicând controlat temperatura evacuării pentru a arde particulele reținute. Pentru ca acel ciclu să se finalizeze, motorul trebuie să continue să funcționeze, să mențină o temperatură stabilă și să asigure un flux constant de gaze. Dacă se oprește la jumătatea procesului, filtrul rămâne incomplet, cu reziduri nears, care, în timp, cresc contrapresiunea evacuării și reduc eficiența motorului. Când un DPF se înfundă, consecințele apar rapid: pierdere de putere, creșterea consumului și ridicarea temperaturii de funcționare. Pe măsură ce problema avansează, sistemul poate intra în modul de protecție, limitând puterea camionului pentru a evita daune mai mari. De aceea, camionagii cu experiență știu bine: o regenerare întreruptă poate ajunge să necesite o regenerare forțată în atelier, un procedeu costisitor și mai ales o pierdere de timp. Dar DPF-ul nu este singurul component sensibil la opriri inoportune. Camioanele moderne includ și sisteme de reducere catalitică selectivă, cunoscute sub acronimul SCR, responsabile de reducerea oxidului de azot prin utilizarea AdBlue. Pentru a funcționa corect, acest sistem necesită căldură, stabilitate și continuitate în fluxul de gaze. Când motorul se oprește repetat în momente critice ale tratamentului emisiilor, ciclurile rămân incomplete și pot apărea coduri de eroare, avertismente pe bord sau scăderi de putere care afectează direct performanța pe traseu. De aceea, din exterior, aceste concepte pot părea sofisticate, dar pentru un profesionist fac parte din rutina zilnică. Diferența între camioanele generațiilor anterioare și modelele actuale este enormă. Înainte, oprirea motorului în orice moment nu avea aproape nicio consecință. Astăzi, dacă se face în momentul greșit, se poate transforma într-o problemă tehnică care afectează ziua de muncă, încărcătura și buzunarul celui care suportă costul. Imaginează scena: un camionagiu ajunge la o oprire scurtă, poate pentru a verifica ruta sau a cumpăra ceva rapid. Camionul a început o regenerare fără un semnal evident, ceva ce nu arată întotdeauna o indicație clară pe bord. Dacă oprește motorul, procesul se întrerupe și forțează sistemul să încerce din nou mai târziu, poate într-o secțiune cu trafic intens sau într-o urcare abruptă. Este o neplăcere, un risc și o pierdere de eficiență. Și totuși, chiar și toate acestea nu sunt cele mai delicate. Pentru că, deși sistemele de control al emisiilor și procesele de regenerare necesită ca motorul să rămână pornit, există ceva și mai esențial care depinde complet de funcționarea sa. Fără acesta, un camion nu doar că pierde eficiență, direct nu se poate mișca. Ce se întâmplă atunci când acel element fundamental eșuează și camionul depinde complet de recuperarea lui pentru a continua să avanseze? La un camion greu, presiunea aerului nu este un sistem auxiliar. Este baza pe care funcționează aproape totul. Spre deosebire de o mașină, care depinde în principal de hidraulică și electronică, un camion este construit în jurul aerului comprimat. Frânarea, eliberarea frânelor, menținerea suspensiei stabile sau acționarea elementelor auxiliare depind de un sistem pneumatic care rămâne activ doar cât timp motorul este în funcțiune. Când acel aer începe să dispară, întreaga mașinărie își pierde echilibrul. În spatele acestui echilibru există un singur element responsabil de a-l susține: compresorul de aer, o piesă acționată mecanic de motorul propriu. De fiecare dată când motorul se rotește, compresorul pompează aer către rezervoare, menținând presiunea necesară pentru ca camionul să funcționeze în siguranță. Este un proces continuu, la fel cum inima trimite sânge în tot corpul, compresorul alimentează constant circuitele pneumatice. Iar atunci când motorul se oprește, această inimă încetează să mai bată.
astfel încât presiunea începe să scadă imediat. Acea presiune nu se păstrează la nesfârșit. Aerul se stochează în diferite rezervoare ale sistemului, dar acestea nu sunt depozite perfect etanșe. Se pierde treptat, fie prin purjarea automată care elimină umiditatea, fie prin mici scurgeri inevitabile la conexiuni și furtunuri, fie prin cerințele proprii ale circuitului. De aceea, după ce camionul este oprit, presiunea disponibilă scade pe măsură ce trec minutele sau chiar orele. Și dacă motorul se oprește în timpul unei opriri scurte, șoferul va trebui să aștepte ca compresorul să recupereze presiunea minimă înainte de a putea relua deplasarea. Această realitate se resimte mai ales la reluarea mersului. Șoferul pornește motorul, observă manometrele și așteaptă timpul necesar până când acul urcă și sistemul revine la niveluri sigure. Cât timp nu se atinge acea presiune, camionul nu poate elibera frânele, nu poate manevra normal și în unele cazuri nici măcar nu se poate mișca. Pentru un amator poate părea o simplă neplăcere, dar pentru un profesionist cu programe stricte, opririle inutile se traduc în pierdere directă de timp de funcționare. Dar consecințele nu se limitează doar la frâne. Suspensia pneumatică, prezentă în multe camioane moderne, depinde de același circuit. Dacă presiunea scade, suspensia poate coborî, alterând stabilitatea vehiculului sau îngreunând cuplarea și decuplarea remorcii. Sistemele auxiliare de la comenzi în trailer până la valve specifice necesită și ele un flux constant pentru a funcționa. Aerul este în esență energia invizibilă care menține camionul pregătit să continue lucrul. Toate acestea explică de ce mulți șoferi preferă să nu piardă presiune în opriri scurte. Nu este comoditate, nu este neglijență. Este o modalitate de a menține vehiculul operațional și de a evita întârzierile inutile. Cu motorul pornit, compresorul susține echilibrul sistemului, iar camionul rămâne pregătit să continue. Și totuși, chiar și cu toată importanța aerului în conducere, există o consecință care depășește eficiența și intră direct în domeniul siguranței. Pentru că într-un camion există un tip de frână care nu folosește aerul pentru a se activa, ci pentru a se elibera. Când acea presiune dispare complet, comportamentul vehiculului se schimbă radical. Dacă aerul este atât de important pentru a mișca și frâna un camion, ce se întâmplă când presiunea cade complet în timp ce vehiculul este oprit? În acel scenariu, camionul nu rămâne doar fără asistență, rămâne imobilizat. Sistemul de frânare de parcare intră automat în funcțiune și blochează vehiculul complet. Nu este o defecțiune, nici o eroare, nici o avarie bruscă, ci un mecanism de siguranță conceput pentru a împiedica orice mișcare atunci când nu există presiune suficientă în sistem. Odată ce aerul dispare, arcurile interne ale frânelor de parcare intră în acțiune și țin camionul ferm, împiedicând orice deplasare până când motorul începe să genereze din nou presiune. Aceasta este motivul pentru care niciun profesionist nu își permite să piardă aer inutil în opriri scurte. Dar chiar și atunci când presiunea aerului este controlată și sistemul pneumatic funcționează corect, există un alt factor care influențează decizia de a lăsa motorul pornit: mediul în care lucrează șoferul. Interiorul cabinei nu este doar un simplu habitaclu. Este un instrument de lucru care trebuie menținut în condiții adecvate pentru ca profesionistul să poată conduce în siguranță. Temperatura internă este unul dintre cele mai importante elemente. În multe camioane, atât încălzirea cât și aerul condiționat depind direct de motor. În clima rece, oprirea motorului înseamnă că cabina își pierde căldura în câteva minute, provocând disconfort, somnolență sau chiar risc de aburire a geamurilor. La polul opus, în clima caldă, situația se inversează, deoarece o cabină fără aer condiționat poate deveni rapid un spațiu sufocant, crescând epuizarea fizică și afectând concentrarea șoferului. Camioanele echipate cu sisteme auxiliare independente există, da, dar nu sunt norma în toate flotele și nici în toate țările. În acest context, menținerea motorului în funcțiune în timpul unei opriri scurte nu este un act de confort superficial, ci o decizie operațională. Un șofer obosit, frig, supraîncălzit sau cu vizibilitate redusă este un șofer mai puțin sigur. Iar într-un vehicul de 40 de tone, siguranța depinde atât de mecanică, cât și de starea fizică și mentală a celui aflat la volan. Dar această decizie nu ține doar de șofer. Ea afectează și echilibrul vehiculului și sistemele care au nevoie de continuitate pentru a funcționa corect. Cu motorul pornit, cabina menține ventilația necesară pentru a degivra geamurile, alimentează sistemele electrice fără a descărca bateriile și păstrează temperatura uleiului într-un interval optim pentru o repornire lină. Șoferii experimentați știu
Știu că fiecare ciclu termic brusc, oprirea la cald și pornirea la rece, adaugă uzură. Și totuși, confortul șoferului și eficiența muncii nu sunt singurele motive pentru a menține motorul pornit la anumite opriri. Există sarcini, mecanisme și echipamente care depind total de funcționarea motorului pentru a rămâne activ. Iar dacă acestea sunt întrerupte, costul poate fi mult mai mare decât combustibilul consumat la ralanți. Ce se întâmplă atunci când motorul nu doar menține cabina confortabilă, ci susține și sisteme care, dacă se opresc, pot distruge o întreagă încărcătură sau paraliza o operațiune în plin proces? În multe lucrări, motorul nu este pur și simplu ceea ce pune camionul în mișcare. Este sursa primară de energie care menține în funcțiune echipamente externe, remorci speciale și mecanisme care au nevoie de continuitate de presiune, temperatură sau mișcare pentru a opera normal. În aceste contexte, oprirea motorului nu este o opțiune operațională, ci un risc direct. Un exemplu clar îl reprezintă camioanele frigorifice. Deși multe remorci frigorifice au unități de răcire independente, altele depind parțial sau total de motorul camionului pentru a menține temperatura adecvată. O variație minimă în lanțul frigorific poate face ca alimentele perisabile, produsele farmaceutice sau mărfurile chimice sensibile să-și piardă valabilitatea. În aceste cazuri, chiar și câteva minute cu motorul oprit pot compromite siguranța încărcăturii și genera pierderi considerabile. Pentru un șofer experimentat, temperatura remorcii este la fel de critică ca mecanica vehiculului. În acest tip de transport, stabilitatea termică este esențială. O remorcă cu alimente congelate, de exemplu, nu își permite variații bruște de temperatură, chiar și minore. Normele sanitare cer ca produsele să mențină intervale specifice, iar orice abatere poate genera refuzuri de marfă, penalizări sau pierderi economice. De aceea, mulți profesioniști lasă motorul pornit în opriri scurte. Trebuie să asigure că sistemul de răcire își menține ciclul fără întreruperi. Dar răcirea este doar o parte a problemei. Există camioane a căror operare depinde direct de sisteme hidraulice alimentate de presa de putere a motorului, cunoscută sub acronimul PTO. Când motorul este pornit, acesta pune în mișcare o pompă hidraulică care permite operarea macaralelor articulate, basculantelor, platformelor ridicătoare sau echipamentelor de salvare. Dacă motorul se oprește în timpul unei manevre hidraulice, presiunea scade imediat, lăsând o măcară într-o poziție nesigură, un basculant pe jumătate ridicat sau o platformă fără posibilitate de mișcare. Riscul de accident este evident. Imaginează-ți o descărcare pe șantier. Șoferul ridică basculantul pentru a goli materialul, dar dacă oprește motorul la jumătatea operațiunii, presiunea dispare și structura poate coborî necontrolat. La fel se întâmplă și cu macaralele, care depind complet de debitul hidraulic generat de motor. Siguranța acestor sisteme depinde de menținerea constantă a presiunii, iar asta se realizează doar cu motorul pornit. În plus, unele remorci speciale și echipamente auxiliare necesită un flux continuu de aer, electricitate sau hidraulică pentru a funcționa corect. Pompele de transfer de lichide, mecanismele pneumatice și dispozitivele de control electronic pot necesita motorul pornit pentru a menține energia necesară. În aceste situații, camionul funcționează ca o centrală energetică mobilă. Oprirea motorului înseamnă oprirea întregii operațiuni. De aceea, șoferii veterani cunosc bine aceste scenarii. Ei știu că există sarcini și manevre care pur și simplu nu permit întreruperi. Menținerea motorului pornit nu înseamnă risipă de combustibil. Este protejarea încărcăturii, garantarea stabilității sistemului și evitarea situațiilor periculoase. Fiecare decizie se bazează pe experiență, responsabilitate și cunoștințe tehnice. Totuși, deși tehnica explică o mare parte a acestor decizii, încă lipsește un element fundamental, experiența șoferului. Pentru că pe drum nu este suficient să cunoști sistemele. Trebuie să știi să le interpretezi, să anticipezi problemele și să iei decizii rapide și sigure. Atunci, cum decide un șofer când să mențină motorul în funcțiune, când îl poate opri fără risc și ce pregătire este necesară pentru a face acest lucru în siguranță? În practică, acea decizie nu o ia un manual și niciun sistem automat. Ea revine șoferului profesionist, pentru că un camion nu se conduce singur, iar gesturile, opririle, ralanciurile și pornirile depind de criteriul său, de experiența sa și de capacitatea de a citi ceea ce se întâmplă înainte să devină o problemă. Pe drum, timpul nu este un detaliu, este un instrument de lucru. Un șofer are programe stricte, ferestre de încărcare, ture de descărcare și timp de odihnă reglementat. Dacă decide să oprească motorul
La o oprire de doar câteva minute, știe că va trebui să aștepte ca camionul să recupereze presiunea aerului, ca temperatura motorului să revină în intervalul adecvat sau ca o regenerare întreruptă să apară din nou în cel mai nepotrivit moment. Sunt minute care se adună, mici întârzieri care pot strica planificarea întregii zile, de aceea lăsarea motorului pornit nu este un obicei. Este o decizie strategică pentru ca ziua să nu se prăbușească. Rutina șoferului este, înainte de toate, o rutină de siguranță. Când se oprește pentru scurt timp, nu se odihnește. Își verifică instrumentele de lucru, observă manometrele, ascultă sunetul ralantiului și percepe vibrații sau schimbări subtile pe care orice amator le-ar trece cu vederea. Aceste rutine nu apar întâmplător. Ele sunt rezultatul anilor de experiență, pregătire tehnică și sute de situații în care camionul se exprimă prin detalii minime. Iar cei care au petrecut mii de ore pe drum știu că ignorarea acelor detalii are întotdeauna consecințe. Conducerea unui camion de mare tonaj impune o responsabilitate enormă, deoarece fiecare decizie influențează siguranța proprie a celorlalți șoferi și integritatea încărcăturii. Este o mașină complexă care depinde de sisteme pneumatice, termice, electrice și hidraulice, funcționând în echilibru. Șoferul știe că ruperea acestui echilibru prin oprirea motorului în momentul greșit nu provoacă doar întârzieri, poate genera riscuri reale, de la pierderea presiunii sau întreruperea unei regenerări, până la condiții extreme în cabină sau manevre hidraulice compromise. În plus, oboseala este un factor critic. Cabina nu este doar un scaun. Este un mediu în care persoana trebuie să rămână alertă ore întregi. Temperatura corectă, ventilația adecvată, vizibilitatea fără aburire și un flux electric stabil ajută la menținerea concentrării. Oprirea motorului, chiar dacă pare un gest banal, poate provoca o scădere bruscă a confortului, care afectează starea fizică și mentală a șoferului. Iar când se manevrează zeci de tone, o mică scădere a atenției poate face diferența. Experiența profesională se construiește și prin pregătire. Mulți șoferi urmează cursuri unde li se explică sistemele mecanice, reglementările de siguranță și cele mai bune practici operaționale. Să știi când motorul poate fi oprit fără probleme și când nu face parte din meserie. Este să înțelegi vehiculul ca pe un organism complex și să știi cum să răspunzi fiecărei situații. Fie într-o zi toridă, fie într-o noapte geroasă, fie într-o operațiune delicată pe șantier. Să ne imaginăm o scenă. Noapte întunecată, temperatură scăzută. Un șofer experimentat se oprește câteva momente pe acostament pentru a verifica încărcătura. Ralantiul motorului vibrează ușor, în timp ce el parcurge zona remorcii cu o lanternă, ascultând, observând, asigurându-se că totul este în ordine. Știe că dacă oprește motorul, cabina se va răci, geamurile se pot aburi și sistemul pneumatic va pierde presiune. Știe că nu este momentul. Decizia lui nu este impulsivă. Este un amestec de cunoștințe și responsabilitate. Și la final, lăsarea motorului pornit sau oprirea lui nu este o chestiune de obicei, ci de criteriu profesional. Fiecare șofer combină tehnică, experiență și siguranță pentru a lua cea mai bună decizie la fiecare oprire. Și a înțelege acest lucru este esențial pentru a înțelege cum funcționează cu adevărat viața pe drum. După ce am parcurs toate elementele care intervin în funcționarea unui camion, devine clar că lăsarea motorului pornit la multe opriri nu este un obicei și nici un gest improvizat. Este consecința logică a unei mașini care depinde de procese delicate și a unei persoane care trebuie să le gestioneze cu precizie. Turbina trebuie să se răcească treptat, sistemul de emisii completează cicluri care nu pot fi întrerupte, presiunea aerului menține frânele și suspensia active, iar temperatura internă a cabinei garantează că șoferul poate continua să lucreze în siguranță. În plus, există încărcături, sisteme hidraulice și echipamente care depind direct de motor pentru a nu se opri. Toate acestea fac parte dintr-un singur ansamblu, dintr-un singur echilibru. Ceea ce am văzut de-a lungul acestui videoclip este că un camion nu funcționează ca o mașină și nu a fost niciodată doar un motor și 4 roți. Este un ecosistem tehnic în care fiecare component influențează pe următorul, iar oprirea lui în momentul greșit înseamnă ruperea acestui echilibru. Dar este și un mediu uman, în care fiecare decizie a șoferului are un scop.
menținerea stabilității vehiculului, protejarea încărcăturii, conservarea echipamentului, evitarea întârzierilor și, mai presus de toate, garantarea siguranței pe drum. Acum devine evident că întrebarea inițială, de ce nu opresc camionagii motorul la multe opriri, are un răspuns mult mai profund decât ne-am imaginat. Nu este vorba despre confort, obicei sau neglijență. Este o necesitate operațională, protejarea mecanicii și experiență profesională. Un camion rămâne pornit pentru că are grijă de propria stare, finalizează procese interne și permite celui care îl conduce să-și continue munca fără a pune în pericol vehiculul sau încărcătura. Și înțelegând acest lucru, se înțelege mai bine și rolul șoferului profesionist. O persoană care nu doar conduce, ci interpretează semnale, anticipează probleme și cunoaște fiecare reacție a mașinii sale. O persoană care a învățat că menținerea motorului pornit câteva minute în plus poate preveni o problemă ulterior și care știe, mai bine decât oricine, când este sigur să oprești și când nu este. Drumul funcționează datorită a mii de decizii ca acestea, luate în fiecare zi de cei care transportă mărfuri, traversează țări și susțin fluxul lumii moderne. A înțelege cum și de ce fac asta ne apropie nu doar de tehnică, ci și de realitatea meseriei lor. Dacă vrei să continui să descoperi cum funcționează cu adevărat aceste mașini care mișcă lumea și să afli mai multe despre tot ceea ce se întâmplă în spatele fiecărei călătorii, te poți abona și să ne însoțești în următoarele videoclipuri. Există mult mai mult de explorat.